Salutare tuturor și bine v-am găsit deja la episodul 2. Foarte mult mă bucur să vă revăd la acest tutorial. Sper că v-a prins bine lecția 1 și ați însușit cele două acorduri anterioare. Dacă vă place ceea ce fac eu, puteți să mă susțineți cu un like și să vă abonați la canalul meu pentru a fi la curent cu toate noutățile. În episodul de astăzi o să vă arăt încă două acorduri noi și o să le recapitulăm pe cele vechi. Iar dacă o să privești acest video până la sfârșit, astăzi o să înveți să cânti prima ta piesă la chitară. Mult succes și să trecem la treabă! În prima lecție v-am arătat acordul Mi minor și Do major, iar astăzi o să vă arăt alte două acorduri noi, care sunt Sol major și Re major. Vreau să vă reamintesc că spațiile de pe gâtul chitării se mai numesc freturi și ele se numerotează de la 1, 2, 3, 4, 5 și așa mai departe. Un lucru important este să nu uitați să acordați chitara înainte să cântați, iar cum se acordează chitara o să vedeți în alt tutorial. Acordul sol major se mai notează cu litera G mare și sună cam așa. Pentru a forma acordul sol major, trebuie să poziționăm degetul 2 pe fretul 3 pe coarda a 6. Degetul 3 îl poziționăm pe fretul 3, coarda 1. Și degetul 1 îl poziționăm pe fretul 2, pe coarda 5. Și trebuie să sune cam în felul următor. În acordul sol major cântăm pe toate corzile. Ca să vă fie mai simplu, pentru început vă sugerez să poziționați degetul 2 și 3 și apoi adăugați și 1 ca să memorizați mai rapid. Următorul acord de astăzi este Re major și el sună cam în felul următor. Pentru a forma acordul Re major, trebuie să poziționăm degetul 1 pe fretul 2, coarda a 3-a, degetul 2 pe fretul 2, pe coarda 1 și degetul 3 pe fretul 3, pe coarda a 2-a. Și sună în felul următor. În acordul Re major, coarda a 6-a și a 5-a nu se cântă. După cum bine știți, asta înseamnă că atunci când cântăm acordul Re major, coarda a 6-a și coarda a 5-a, nu trebuie să le atingem, adică cântăm de la coarda a 4-a în jos. După cum v-am spus și data trecută, trebuie să învățați să schimbați acordurile foarte bine între ele. Trebuie să apăsați foarte bine pe cors ca să fie o presiune destul de mare ca să sune foarte bine acordul. Dacă nu puteți să apăsați foarte bine cu presiune, puteți să faceți acest exercițiu pentru început, fără ca să cântați, doar să puneți acordul, să țineți 5 secunde ca să-l memorizați, după aia să-l scoateți și din nou. Facem așa, de exemplu, de 5 ori repetăm acest exercițiu ca să memorizăm și poziția degetelor și să ne învățăm să apăsăm cu presiune pe cord. Azi o să vă arăt cum să cântați prima voastră piesă. Este vorba despre piesa Perfect de Ed Sheeran și este o piesă care o adoră foarte multă lume. Pentru a cânta această piesă în tonalitate originală, trebuie să aveți așa un capodastru care îl punem pe fretul întâi la chitară. Dar dacă nu îl aveți, puteți să cântați fără el, doar că nu o să fie în tonalitate originală. În această piesă o să avem nevoie de 4 acorduri care deja le cunoașteți. Este vorba despre Mi minor, Do major, Sol major și Re major. Așa că haideți să trecem la treabă. Pentru a cânta această piesă o să aveți nevoie de un ritm nu foarte complicat. Este vorba despre triolete. Se cântă în felul următor. 3 bătăi în jos, dintre care prima este timpul tare și o cântăm un pic mai tare și următoarele două un pic mai încet. 2 Pentru prima strofă o să repetăm acest ritm de 4 ori pentru fiecare acord și o să sune cam în ordinea următoare. Sol major. Do
Mi minor, Do major, Re major, Sol, Mi minor, Do, Re, iar pentru refren un pic se schimbă ordinea, o să cântăm Mi minor, după aia Do major, după aia Sol major și Re major și la fel Mi minor, Do major, Sol major. Do major, Sol, Re major, Mi, Do, Sol și Re. Iar acum haideți să începem să cântăm cu versuri prima strofă. Începem de la Sol major. I found a love. Oh. Darling, just drive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. We were just kids when we fall in love, not knowing what it was. I will not give you up. The Sol major, Ta, Re major. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I know, and in your eyes you hold my eyes. Și refrenul îl începem de la Mi minor. Baby, I'm dancing in the dark with you between my eyes, barefoot on the grass, listening to your favorite song. When you say to look a mess, I whisper in my breath that you heard it. Darling, you look perfect now. Sper foarte mult că v-a fost de ajutor acest tutorial. Nu uitați să-mi scrieți în comentarii ce dificultăți ați întâmpinat, ce piese ați dori să învățăm în continuare și ce întrebări aveți. O să fiu foarte bucuroasă dacă o să mă susțineți cu un like și un share și o să vă abonați la canalul meu. De asemenea, puteți să-mi scrieți și pe pagina mea de Instagram toate întrebările care le aveți. Ne vedem data viitoare, pe curând!